bloc ca părinții să nu ne găsească, și rugam vecinii ce ne vedeau să nu ne pârască. Ziceau că nu se bagă, dar mai dă-i în morților. Ca a doua zi când îi vedeau le spuneau părinților. Eram pedepsiți un weekend, puși să facem teme, dar dracu le făcea când la TV erau desene. Să moară mama, coaie că știam pe de rost desenele cu mâța ce aleargă șocâtele la prost. Când intra mama în cameră ieșea cu circ, se prelungea pedeapsa văzând că n-am scris nimic. Era singura chestie care simțeam că mă omoară. Mai bine mă bătea decât să nu mă lase afară. Țin minte când ne întâlneam în fața blocului, o gașcă de puși nebuni ce nu stăteau locului. Ne lăsam purtați de aripile jocului, alergam și chirăiam de mama focului. Mi-e dor de zilele în care eram un puști gras și stăteam în fața scării cu mucii la nas. Mi-e dor de toți prietenii mei din copilărie cu care împărțeam pâinea până la ultima felie. Mi-e dor de zilele de fotbal în care jucam și pe mine mă puneau în poartă că îi faultam. Toate-mi lipsesc, vărs o lacrimă că nu-i ușor. Unde-i copilăria mea? Coaie că mi-e dor. Erau doar nopți scurte și zile exagerat de lungi, parcă profitam de fiecare minut atunci. Terorizam moșii, le aruncam cu bolovani în geam, iar când ieșeau cu cuțitul la noi râdeam și fugeam. Ne întreceam la prostii care le are pe cele mai tari, dădeam orice să ne laude băieții mai mari. Ne băteam și între noi, o dădeam parte în parte, doar să umblăm în gașcă cu ai mari o noapte. Era nebunie, mi-aduc aminte cu atâta drag, primeam țoale de la ai mari, de-aia mă îmbrăcam larg. Mă uit pe poze, frate, parcă toți